Salutare, eu sunt Spili și bine am găsit la un episod să ne jucăm pe serverul CityCraft. Acest server acum trebuie să se deschidă. Am făcut un tutorial, dar acum voi face cu vocea că totuși nu mi-a mers microfonul și era dat pe disable și a fost bine deloc. Trebuia să cumpăr alt telefon, adică nu telefon, adică microfon. Da. Da. Trebuie să cumpărăm nou microfon. Dar nu mi-a cumpărat un nou microfon, că microfonul audio 2.0 merge. Uite, pinning. Old. Nu este vechi serverul, trebuie acum să se punească. Gata, se punește. Gata, hai să intrăm pe server. Vedeți, vedeți, server? Da. Acum este gata. Dar, da. Da. Este 3 rede party server. Aici este serverul. Acum trebuie să intre și Luca. Trebuie să intre. Aici e casa mea. Da, aici. Oh, deja e. Ah, stai că nu. Aici, da, trebuie să intre. What? What? Hai, trebuie să intre. Spili nu știe când va intra, așa mă cheamă pe mine în realitate, dar o să-mi schimb și numele în Spili. Ai, nu intru dată. Uitați-vă serverul cum este, dar așa este serverul, uitat, arată mai urât, dar aici așa mai arată mai bine, arată foarte bine. Bine decât serverul celălalt cum era. Uite, aproape deloc nu sunt blocuri de moduri care n-am folosit de doar. Da. Hai să dau pe zi să fie. Știi de ce nu intră dată prin Luca? Nu știu de ce nu intră, dar na. Da, Spili o să se joace cu voi. What? Unde sunt oamenii ăia care stau să fie noapte? Uitați valorile. Valorile, le vedeți? Dar acum trebuie să fac noapte să fie neplătit. Să vedeți. Da. Să dacă o fac zi. What? Da, nu înțeleg nimica. Hai că este să sun pe ăsta, că nu intru odată. Când intri? Băi, ce faci? Bă, am vrea să înțeleg ce nu răspunde. Bă. Da, ce? Sunt împreună cu abonații. Salut-i pe abonați. Salut. Salută-i și pe abonații mei, că sunt și eu pe videoclip. Salut abonații lui Luca. Ok, astăzi o să vă arăt casa mea. Andrei, vină după mine. Ok, hai că acum vin. Eu sunt pe survival. Bravo. Se zbor că... What? Unde e de zbor? Da,
Eu am o casă mai mică decât a lui Luca, nu știu, bine îmi cumpăream, mai bine abonați să dea în chirie, Aici, eu mă duc să văd ce am în chest, mă duc și eu să văd dacă am ceva în chest. Mă duc un pic la mine acasă să mă duc să văd, mă duc să verific la mine acasă. El acolo se duce. Da, el acolo. Deci, uite, aici e casa mea. Ok. What? Asta sunt chestii care vin de pe server. Și el face un videoclip, Luca, să nu uitați să-i dați subscribe la King Luca, dacă sunteți abonați. Bă, unde ești? Nu știu unde e King Luca. Să-l căutăm. Bă, Luca, am găsit ceva. Bă, am făcut o chestie. Bă, era noapte și s-a spart acolo locul ăla de muzică și când fac din nou noapte, nu mai apare ea cu muzica lor. Haide ca să intrăm și în casa mea să vă arăt cum arată. Oh, stai, scuze. Ăsta este sfatul lui. Stați un pic că până că nu pot intra. Aici este calculatorul lui și am un calculator acasă. Hai să punem asta aici ceva. Da, stai, astea. Ți-am pus acolo ceva, acolo. Da, asta patul lui Luca. Cred că da. Mulțumesc. Ai luat? Ți-am... Hai, Iene. Aici ceva. Să mai pun și eu aici niște culori. Pun aici niște culori. Ok. Și să mai pun... Cine o să vrea să mă ajute va primi la joc 64 de diamante. Luca. Da, Luca. ce? Da. Hai să mâncăm tort. Hai. Stai să ne punem pe creativ. Stai. Da, puneți. Am mâncat tot asta. Haide să mergem până sus. Hai să mergem până sus. Să vedem. Aici n-are nimica, Luca. Dar am primit ieri ceva la loto. Da. What? Am primit ceva, o chestie. Mamă, uite ce am primit din acest lucru. Mamă. Da, hai să ne plimbăm pe la plajă. Haide. Da, până să mă pun un pic pe Africa. Cred că acum merg la Luca. Să mergem. Bă, nu mai zbura, mă. Bă.
Da, da, da. Bă, uite câte emeralde am primit la loto, multe. Pot să mă cumpăr o casă, dar un apartament mai bine mi-l închiriez. Da, da. Ah, Stai. lasă-mă pe mine. Să fii troll. Lasă-mă pe mine. Ești prea creativ? Bă, Da, bă, nu mai... Stai, bă, că am mișcat pe... Haha, pe primit kick. Pe primit kick. Eu nu voi primi kick, Ok. pentru că e serverul meu. Pot să mă duc să-mi închiriez un apartament. Să-mi închiriez un apartament. Eu mă duc să-mi... Poți. Oh, mai bine e să... What? Mam, ce lag am avut. Trebuie să merg din... Hai să vedem ce este pe ușa asta, Da, abonați. România. What? Asta ce... Aoleu, 4 emeralde. Dă un folă de treabă înghețată, atât de scumpă este. Nu știu. Ia bucate. Vreau. Mulțumesc. Ne vedem la amintare, papa. Cum ai cumpărat înghețată? Vreau și eu. Nu merge. Vreau și eu un pic de înghețată, că nu pot. Eu am multe de la loto. Eu mă duc să-mi închiriez un apartament. Luca, mi-arăți unde se închiriază un apartament. Păi la mine, că eu sunt de ăsta care vă poate închiria un apartament sigur și puternic. Îmi închiriez un apartament. Da, vă închiriez, dar o să mă coste ceva. Cât costă un apartament? Cât costă un apartament? Închiriat trebuie 100 de năsoși. 100 de năsoși? Da. Eu am mai mulți năsoși. Adică emeralde. Abonați, vedeți că emeralde se folosește pe acest joc. Da, a venit. Haide, veniți la acest bloc. Asta e cel bloc. Ok. Dar aici este un bar. Vrei o cafea? Nu-mi trebuie cafea, eu vreau doar să îmi închiriez un apartament. Vreau doar să-mi închiriez un apartament. Ok, hai. King Luca, unde ești? Da, aici. Hai de repede să-mi închiriez un apartament. Am cumpărat-o. Am Vrei cumpărat. niște pizza Andrei 2010? Nu, că nu vreau. Că vreau doar să-mi închiriez un apartament. Haideți, domnul mobiliar. Să vă dați pe la mine. Bine, hai că eu aștept. Da, abonați acum. Domnul mobiliar, să ne dea o casă. O să-mi dau imediat la el, 3, 2, 1. Cam. Da, eu spioneze toți. Hai. Gata, domnule. Ok, și aici este apartamentul. Vreau la ultimul etaj. Vreau la ultimul etaj. Vreau la ultimul etaj. Ok. Haide, urcă. Vreau să... Aveți niște trapdoor-uri? Trapdoor-uri? N-am. Da. Stați bună, că știu eu ce vreau. Press repeat. Domnul, din astea vorbiți. Din astea. Mă duc pe lift. Mă duc la ultimul etaj. Cât costă ultimul etaj? Ultimul etaj vă costă
1000 de năsoși. Stați un pic, că nu știu unde am mers. Unde e ultimul etaj? Ăsta-i? Ăsta de aici este. Aș vrea unul mai jos, dar nu prea închep aici, că sunt prea mare. Dar e bine și aici. Vreau acest etaj, domnul King Luca. Acest oraș, acesta îl doresc. Aici doresc și cât trebuie să dau? Câte emeralde? Dacă vreți aici la ultimul etaj? Nu, la acela de aici de jos. Nu ăsta, că ăsta e prea mă sperie, un pic mă sperie. Ăsta de aici, ăsta. Da, să fii. Să vedem domnul King Luca, dacă dă. Să așteptăm. Eu am foarte mulți răsoși. Am foarte mulți, cred că și dau la King Luca. Domnul King Luca, ce faceți? Vreau să fac lift și aici. Ok, da, o să vă dau aici. Nu să știu. Vă rog, dați-mă puțin la o parte. Acum. Mă duc. Așa. Așteptați. Că o să dureze ceva să facem acces. Fraților, am spate casa aia. Spate casa aia, dar acum fac și un setup așa ca lui. Și că eu am avut un setup mic care tot acolo. Am avut doar 3 monitoare, dar nu sunt așa de încăpătoare cum e aici la apartamentul ăsta. Asta e frumos, e bine. Aici avem totul, toată priveliștea. Aici o să pun un checkpoint. Add. Apartamentul. Ce-am pornit? Gata. Aici. Trebuie să facem așa din stângul. Domnul King Luca, vă pot ajuta? Nu. Ajutați-mă, mai puneți este bine, etajul ăsta nu prea îmi place, că îmi place etajul ăla de jos. Ăla de jos. Uitați-vă ce acolo. Sport. Wow! Ce la acest etaj stau. Acest etaj. Stau. Aici stau eu. Închis recorderul, ce scuze că mai târziu se va termina foarte repede acest video, dar da. Domnul. Da, că eram pe finish. Ok. Că am venit în apartament. Alegeți-vă etajul. Duceți-vă și alegeți-vă etajul. Deja știu ce etaj vreau. Deja știu. Îmi spuneți când ați ajuns. Eu deja am ajuns. Este sub dumneavoastră. Stați puțin, rămâneți acolo la etajul care îl vreți. Bine, acum. Mi-l mobilez eu, bine? Da, domnul. Aici. Vă fac eu mobil. Nu este cazul. Lasă, fac eu. Fac eu cum... Domnul, că în plus trebuie să vorbiți cu mine, să vă fac eu mobila, pentru că dacă vă prinde poliția cu mobila ilegală, o să vă cam dea la pârnaie. Nu vreau la pârnaie. Bine, haideți mobilați dumneavoastră, că... Da. Haideți să... Pot doar eu să pun torțele. Să pot vedea. Pun torțele aici. Unde vreți să pun aceste table? Stați un pic să vă dau banii care să închiriez la etaj. Stați un pic că vă dau banii.
stați un pic, am făcut o chestie. În vâse, din Luca, vă dau. Mamă, dar Haideți asta... în banii și după aia o să vă fac eu tranzacția și eu să vă fac asta. Ce trebuie făcut aici în asta. Domnul, mă auziți? Să că acum vă dau banii. Sau mi dați după aia, nu mai mi dați acum, că n-am loc în inventar. Gata, vi-am dat banii și vi-am dat. Deci ai un emerald pe cap? Ce? De ce aveți un emerald pe cap? Așa îmi place mie să stau cu un emerald pe cap. Da, bonați cu emerald în cap. Tron. Da. Oh my god, stai. Aș vrea și eu un ghiozdan, cred că să-mi iau și eu un ghiozdan. De la domnul Buddy. Așa. Așa, așa. Așa. Gata, mi-am făcut aici. Wow! Uitați, v-am dat toate emeraldele. Care? Mai dați-mi câteva emeralde, vă rog. Gata, v-am dat. Mai trebuie. Mai dau? Da, mai trebuie. Asta acum am văzut cât de scump. Gata. Da, gata. Uitați, abănați câte emeraldele are. De bogat. Dom'le. Să las, mamă, dai bogat. E bogat. Da, asta e apartamentul pe care l-am închiriat. Nu este cea mai fain. Este ok, apartamentul ăsta aici nu-mi place. Da, aici sunt apartamentele astea. Da, era să închiriez altul apartamentul ăsta. Asta nu prea place, mânați. Ok, apartamentul. Așa îmi place, aici puteți să puneți, să spargeți geamurile aici, să poate și pe balcon. Domnule, poftiți să vă dau chestiile pentru casă, să vă le dau semnate. Ok, mulțumesc. În casă. Asta trebuie să vă mai dau. Mai trebuie să vă mai dau ăsta, Mulțumesc. ăsta. Da, dar niște monitoare pentru PC. Monitoare, că vreau să îmi fac și un PC. Vă dau și monitoare. Ok, mulțumesc. Mamă, ce fain sunt. Am eu aici niște paturi. Am și un pat aici la mine. Și... De fapt, ești niște monitoare. Mulțumesc, 3 monitoare sunt bucat pentru un PC. Și... este ok. Mai am și eu niște... Dar să vă dau și calculatorul. Oh, calculatorul. Da, bunăți. Ce culoare vă place? Albastru deschis. Da. Poftiți calculatorul. Oh, culoarea bleu. Așa cum îmi place bleu. Și vă mai dau ceva. Vă dau mărci. Vă dau cana cu mărciulai silent. Cana cu mărciulai silent? Mamă. Dar ce culoare vreți? Verde? Pe albastru. Ok. Sau pe verde, că verde e cea mai bună. Pe albastru, 100%, vreau pe albastru. Ok. Deschis sau închis? Deschis.
Gata, v-am dat. Ăsta este. Mulțumesc. Mulțumesc. La revedere. La revedere. Așa. Mai filmez un pic și... Mai filmez un pic, stai un pic. Mai filmez. Da, și dacă v-a plăcut acest video, să nu uitați să apăsați butonul acel de like și subscribe și pa!